Să-mi dau ochelarii jos, căciula și tot, uite așa, ca să vadă fanii mei, stai să întorc invers. Nu pot să întorc. Și uite așa, am venit și fac post de 45 cu fratele meu Daniel, care mă așteaptă cu o paparadă, i-am spus să facă pireu și i-o dat greș. Și cu fratele Gabi. Doamne ajută! Asta înseamnă să avem fani, să fim iubiți. Ce să mai, uite așa. Să prinzi bine filmarea. Am prins acum, uite așa o prind, pac. Ce să mai, cam asta e treaba. Deci mi-o gătit paparadă. Și am spus să facă pireu cu pulpe și mi-o dat paparadă, numai acum, mă. Hai de capul meu. Și mai am o jumătate de oră să plec înapoi. Da, vă mulțumesc frumos, domnilor bucătari. Vă pupă idolul pe toți fanii lui care au venit aici și m-au întâmpinat cu paparadă. Vă pupă, nu mai dăm. Jaguarul alb, idolul fanilor mei. Ia uite-te, Danilă, coace, să te vadă lumea că... Ei, mă, dă-te și mâncă, lasă. Gata! Stai să închidem acum. Fanii mei nu dă de mâncare.